Bună ziua, traderi! Suntem la început de săptămână, o să facem analiză pe perioadă mai lungă de timp, inclusiv o să revenim miercuri cu o analiză mai detaliată la mijloc de săptămână. Deci să începem. Mie îmi spune Dorin, sunt trader pe piețe financiare și voi face analiza din punct de vedere tehnic. Nu sunt recomandări de a deschide poziții, doar analizăm piața și prognozăm conform strategiei noastre după market making. Recomandarea noastră este să comparați timpul analizele voastre și în cazul în care cunoașteți risc mai management, să deschideți poziții și să luați profit. Deci să începem. Ce avem noi pe daily? Pe daily avem pe indicele dolarului înghițirea vânzătorilor, care ne arată în continuare puterea de valorizare a dolarului. La momentul actual, prognoza care s-a executat săptămâna trecută, o văd frumoasă până la punctul de descărcare 106.800, a ajuns la destinație, practic. Ce ne așteptăm pentru săptămâna viitoare? Deja acest punct de reper la momentul nu este actual pentru noi. Deja văd că vânzătorii își protejează banii în zona respectivă. Foarte important pentru mine să văd cum se închide bara de protecție, dar aici putem să avem două scenarii, ca instrumentul să facă în felul următor. Să ajung încă o dată la zona de 107.900 sau testeză și dacă aici am formațiunea de vânzare, mă voi orienta ca corelație pe restul instrumentului să văd la euro, dolar, GBP, ce se întâmplă acolo. Deci, ce ar trebui să văd eu, în primul rând, în totalmente schimbare de trend? Că acest minim, acest punct de descărcare care se află aici, pentru acest depazon, să fie străbătut și să noiască aceste minime ca ulterior să avem schimbarea acestui trend care a fost ascendent. Sunt două situații pe acest grafic. Noi putem, dacă să nu reînnoim minimul, adică vânzătorii mari, să fie condensați un pic cu prețul până la 100.600 pe termen lung de timp. Dar asta decizie voi lua numai după ce această zonă de reper va fi străbătută. Fiindcă tot un moment important, acest minim, asta trebuie să așa o zonă, poate să fie așa situație că instrumentul se coboare și asta se întâmplă săptămâna aceasta, fiindcă noi avem noutățile, ce ține de noutăți. Am văzut că este rata de referință la americani, mare parte cea mai importantă. Restul puteți să-l vedeți pe calendarul economic. Anume la rata de referință poate, evident și discursul Jerome Powell, să influențeze anume mișcarea dată. Deci ce poate să întâmple? De câte am văzut ultimele discuții cu Donald Trump, care a sugerat băncii federale să scadă ratele de referință, dar aici putem să ne întâmpinăm cu un moment că se iasă Jerome Powell să spună că ratele nu vor fi scăzute și atunci să influențeze dolarul. Urmăriți cu atenție, fiindcă momentul mai decisiv este important în ziua când sunt noutățile de analizat piața și formațiunea care se formează. Dar la momentul actual văd în felul următor: respingere de la maxim și tindă prețul să ajungă la acest minim. Deja în continuare voi lua decizia pe momentul decisiv a pieței. Așa. Deci prognoza în continuare de valorizare, dar trebuie să respingă de la o zonă de reperă sau de la un punct de cercare. Euro să dă. Pe daily. Pe daily m-am așteptat să fie fixare. Noi aici avem formațiunea numărul 2, războr TRZ, la care prețul a ajuns la destinație. Vedem că aici vânzătorii nu permit în zona punctului de descărcare, împing prețul înapoi în jos. O să-mi actualizez grafic, o să văd situația mult mai clar. Deci pe weekly. Weekly noi suntem, ca cumpărători, suntem mai puternici în raport cu vânzătorii în situația dată. Plus, dacă prețul s-ar fixa asupra acestui nivel, 1.04, atunci vom vedea în continuare cumpărările până în zona dată 1.07643, cu un potențial de profit în jur de 300 de puncte, asta pe weekly, termen lung. Daily, ce ar trebui să văd de o situație asta? Aici trebuie să fie două momente de la care zona prețul ar putea să respingă. Sau el se respinge de aici, din acest punct de scărcare, aici trebuie de văzut cum se retestează nivelul dat și dacă prețul nu poate să-l treacă. Sau avem posibilitatea să coborâm și mai jos în zona de scărcare la prețul de 1.0333. Ambele situații le arată de cumpărări, adică la momentul actual de vânzări, asta să fie pe termen scurt, până ce piața arată
probabilitățile de cumpărare. H4. În H4 această mișcare are nevoie evident de corecție și acum zonele de reper în care participanții mari o să orienteze să cumpere. Cel mai corect ca trader care tranzacționează termen scurt, evident vă puteți baza pe strategia dumneavoastră. În cazul în care tranzacționați long term, trebuie să vă notați zonele importante și de unde dumneavoastră ați cumpărat. Fiindcă să viniți să cumpărați din orice colț a pieței, asta e termen lung, este egal cu 0. GBP-ul să dă. Ce avem în situație de daily, weekly? Pe mine îmi interesează permanent weekly cum se încheie. S-a încheiat săptămâna și cum se începe următoarea săptămână. Weekly până ce încă arată de vânzări, dar, așa, deci, ce ține de GBP-USD, o să tindă să vină spre prețul 1.2304, chiar a fost intrarea astăzi noapte, din cât se observă pe time frame mai mic, pot să văd în care punct de reper s-ar putea opri prețul. Deci, tendința până ce la momentul ține descendent, el nu are renunțit maxime. Ca să schimbe situația de trend, acest maxim ar trebui să fie străbătut, fixat deasupra și atunci vom avea schimb de trend. Până la momentul actual, market makerii încă nu au făcut asta, sunt interesați la moment să aibă careva vânzări, să acumuleze volum, apoi o să intre în piață în long term. Așa. Același diapazon mi-l arată. Aici sunt două, hai să spunem, două puncte importante. Atât în H4, atât în daily, cât și pe weekly. Putem vedea în felul următor. De la unul dintre aceste nivele, puteți să puneți alarmă, să urmăriți cum va fi reacționarea pe piață. Deci, ce trebuie să vedeți acolo, în general, de spun că de aici trebuie să fie respingere. Așa. Trebuie să fie în felul următor. Prețul, acest nivel nu trebuie să permită prețul să se închidă mai jos de dânsul. Sau acesta sau acesta. Dacă prețul străbate pe unul din ele, atunci evident el e slab și interesul este la următorul. Deja când el se fixează deasupra nivelului, puteți vă orientați la reîntoarcere înapoi în poziție și plus acolo trebuie să aveți câteva confirmări de a prinde mișcarea cu ordine înalt și cu stopul, evident să vă asigurați după bara de protecție în care o reprezintă market maker. Dar în mare parte, long term, pe săptămâna aceasta văd scăderi și la noutate anume se întâmplă aceasta. AUD-USD. AUD-USD, felicitări cei care l-au prins pe minim. Sunt în profit la aproximativ de 200 de puncte. Puteți să începeți să mediai acest instrument în continuare. Așa. Nu ne-am așteptat săptămâna trecută că el se va întări. Nu a ajuns până în punctul de descărcare. Așa, nici până la punctul de reper din partea de sus. Și observ eu în continuare. Această zonă încă este valabilă. Market makerii încă n-au testat-o, nu s-a descărcat volumele întrânsă. De asta, la fel, am nevoie de o corecție pentru următoarele 2 zile, cred că, până la noutate. Și după asta vom avea mișcarea mult așteptată, care va mișca prețul în creștere. USD-CAD-ul, el probabil așa să fac o analiză, noi tot îl vindem și majoritatea traderilor fiindcă el pe maxim. Cred că uite, pe monthly redus. Ce văd eu aici? Eu văd maximele care sunt anterioare, 1, 2, 3. Aici încă nu a ajuns undeva la 200 de puncte. Probabilitatea este că să vină instrumentul să scoată toată lichiditatea care se află în partea de sus sau ordinele care sunt în sân limit și apoi să vedem instrumentul ăsta să coboare. Anume, asta poate să întâmple chiar și inclusiv la noutate, să fie volatilitate ridicată. Și o cădere destul de bună, în jur de vreo 700 de puncte este pe perioada de o lună de zile. Pe weekly încă noi nu avem confirmare de vânzare din daily. Daily încearcă deja de numărate ori aici să este un vânzător, oprește prețul. Avem 1, 2, 3, 4, 6 zile la rând. Dar oricum nu e atât de puternic. Probabil cumpărătorii vor market makerii să scoată în partea de sus. Cred că asta se întâmplă. Să fie situația similară ca pe aur, cei care au fost vineri în piață. Prețul, noi am prognozat vânzări, dar a fost scoatere de lichiditate și apoi a venit înapoi și astăzi a ajuns
la destinație, cei care au fixat profit, felicitări. Deci, pe USDC, pe termen mic, nici nu are sens să intru, fiindcă aici văd o consolidare a instrumentului. Deci noi avem minimele, maxime. În una din părți trebuie să fie scoasă această lichiditate. Noi vedem aici deja un testat când a fost la fel volatilitate și noutate când inaugurarea lui Trump. Dar sau aș lucra cu un sell limit de la maxim, dar în time frame mic am nevoie de un punct de intrare să văd ce reacționează aici. Și stopul așa asigurat partea de sus. Așa situații neclare, mai bine le evitați când nu aveți clar direcția și clar punct de intrare. Aurul. Aurul vineri chiar noi am așteptat vânzările. Ele au fost scoate de lichiditate, s-a respins de la punct de descărcare din H4. Am avut 3 confirmări, 1, 2, 3. La moment când s-a deschis piața, prețul a ajuns la punct de descărcare fix, cum și-a fost transmis în grupul de Telegram. La moment mai este o situație pe H1, formațiunea numărul 2, care deja practic 800 de puncte le-a adus. Pe daily, ce avem noi pe daily? Pe daily noi chiar pe weekly o să merg din start, fiindcă acolo prețul tinde. Pe weekly noi avem un punct de reper. După formațiunea noastră, asta e strategia de insider, un element din strategie, hai să spunem, la care ne așteptăm ca prețul să coboare până în diapazonul 2700 și de acolo să avem cumpărări. Ceea ce se poate întâmpla chiar până la noutate. Din cauza volatilității, până acolo încă 4000 de puncte, să vină cu umbră, să testeze și agresiv mai departe în creștere. Pe daily, până ce vânzările sunt valabile, da, este corecție, da, posibilitatea avem, cum și-am specificat, în diapazon 5.000-6.000 de puncte. Numai că nu chiar acum deschideți vânzările și iarăși vă spun că nu dăm semnalul acesta. Este o analiză în care dacă dumneavoastră cunoașteți de unde să veniți până în care diapazon, executați poziții. În cazul în care nu, pur și simplu urmăriți, învățați-vă terminologie, elementele de bază care sunt necesare. Și apoi veți tranzacționa. H1. La moment, singurul punct de reper care a mișcat tot acest impuls a fost cumpărători. Dacă îl renoiești pe această zonă, atunci mergem ușor liber în vânzări. Petrolul frumos în daily s-a corectat, a ajuns la zona de descărcare a participanților. Ce vedem noi aici? O zonă în care prețul poate avea o reacție și înapoi o creștere. Inclusiv weekly avem înghițire în partea de jos. Mă aștept long term să-l văd încă o dată la aceste minime. Asta poate fi peste o lună, 2 săptămâni, fiindcă vânzătorii îmi caut de lucru în zona respectivă. Plus, săptămâna viitoare, dacă se închide tot așa frumos în vânzări, atunci este confirmare. Daily, cum și-am spus, a ajuns în punctul de descărcare, H4. Așa, insiderul la moment ține prețul, nu permite, dar pare să pe H1 eu dimineața am văzut și un punct de intrare pe termen scurt. Cei care vă uitați la moment în prima parte a zilei. Da, avem introducerea volumului de bani, volumul este protejat deja, se putea de intrat și la ora 8 în poziție, dar pe la orele 10 la fel va executa cu potențial nu e atât de mare, în jur de 80 de puncte, dar stop loss-ul după aceste minime va asigura randamentul de 1 la 3. Deci, pe termen scurt, mă aștept ca petrolul să facă o creștere până la 76,30. Deja în continuare vom analiza miercuri și miercuri vom reveni cu noi informații. SP 500, frumos. A înnoit maximum, am așteptat la aceasta. Evident, după renoire trebuie să fie vânzătorii pentru a scoate cei care sunt în cumpărare, a fi schimb de participant. Am simplu ce trebuie de făcut, trebuie de găsit zona de reper din care o să intre participanții mari și o să cumpere. Și punctele de reper o să le identific. 5970 și 5900. Acestea două zone la care eu aș trage atenția de a cumpăra înapoi SP 500. Așa, acest indice. Pe daily, pe H4, până ce vânzătorii merg, n-au treabă în pic prețul, dar trebuie să fie o stopare, confirmare de întoarcere. Poate să fie și de la 6000, da, desigur, chiar prețul la această cifră deja o pune rezistență. Dacă de aici, de la 6000,
avem confirmare peste 2-3 ore sau până la sesiunea americană ne arată că se pregătește de cumpărat, atunci ușor voi cumpăra, fiindcă respect tendința, respectă tot algoritmul. Și plus după așa coborârii ușor de cumpărat mai este. Așa, ce avem noi aici? Avem aici Bitcoin-ul. Pe weekly avem respingere la nivel la care încă de sâmbătă, vineri, băieții au văzut formațiunea, care a intrat formațiunea numărul 3. O să atașez careva rezultate dacă o să-mi permită timpul și o să vedeți pozițiile la trader. Cei care sunteți în canalul Discord probabil ați văzut deja. Aici a fost un potențial de frumos, destul de bun. În continuare, la ce să mă aștept pe instrument? Nu, dacă el ajunge la minimul de 95.900.20, atunci în continuare cumpărători. Pe weekly noi avem formațiune de intrare în cumpărare, numai că este un moment. Noi nu știm unde să ducem, în care zonă, la ce preț. De asta așa instrument să-l cumpărăm pe maxim și tranzacționăm cu probabilitate că o să crească un procent, 2-3, noi nu vom executa așa tranzacție. De asta, cel mai corect, vom tranzacționa dintre aceste canale. Vom fixa profitul, stop loss, take profit, chiar din această zonă și căuta careva cumpărări. Prognoza executat frumos. Până ce pe Bitcoin informații mai clare nu avem. Iena japoneză, cei care tranzacționează iena japoneză, pe daily a fost formațiune de intrare, deja a dat un potențial de profit de 50 de puncte. Până în control se va atinge iena japoneză, are două zone de reper. Primul nivel 154-300 și următorul 150-700. Dacă mai vine astăzi să te testezi aceste două zone de sus, iată această diapazon, aș asigura stop loss-ul după aceste maxim. Evident, să calculez raportul dacă îmi permite să iau 1 la 3, 800 de puncte, 80 de puncte și cu 40. Eu raport 1 la 2. De asta nu știu dacă s-ar merita poziție, dar o secundă, verific imediat, până la punctul prim, eu n-am ajutat corect. 200 și cu 40, 50, e 1 la 4. Deci se respectă, de asta și poziția este ok. Iată aici, este mult mai confortabil de a vinde de pe maxime, cum s-a vândut în cazul ăsta, aici. Și mă voi executa încă o dată vânzările. Atât timp cât sunt vânzători în piață, voi lucra cu vânzători. CAC 40. Ce avem pe dânsul? CAC 40 avem formațiunea numărul 2, la care undeva la prețul de 20.000 sau chiar 21.000, prețul va tinde încolo să se corecteze și de aici vom căuta cumpărările în continuare pe tendința ascendentă. Cu mai multe detalii vom reveni sau schimbări a pieței în canalul nostru de Telegram, unde traderii au posibilitatea să se dezvolte, să atașeze rezultatelor, ideile, strategie care tranzacționează, schimb de experiență. Dar în rest, piața am analizat-o majoritate pe long term, unde vedeți între deschideți și asigurați tranzacții mai decât cu un stop loss pozitiv și respectați algoritmul, așa vă protejați capitalul vostru. Cu voi a fost Dorin de la IC Trading. Comparați analizele voastre cu cele care le-am făcut noi. O zi frumoasă în continuare!